Salut, dragi prieteni! Eu sunt UE5 și astăzi o să fac un filmuleț foarte interesant despre bibliotecă. Să începem. 1. Poneiul foarte gălăgios. Fiindcă mi s-a stricat laptopul, asta nu înseamnă că nu mă pot distra. Sunt prieten. Bună, ce mai faci? Bine. Tu ce mai faci? Tot bine. Vrei să ne jucăm Roblox? Da, pe laptop, da. Haide! Nu-i pot da una! Aoleu, dar nu pot! Nu pot să cred că nu pot să reușesc. Mă tot distruge. Bibliotecarul. Da, prințesa Twilight. Rainbow Dash face numai gălăgie și gălăgie. Să vin ce să-i fac. Rainbow Dash. Da, prințesa. Nu pot acum. Acum ce e? Nu că ce e. Adică ce este? Așa. Aici nu se face gălăgie, că te zice tu peștișor. Bine, am încheiat prietena și căștile. Așa. Doi. Poneiul cu un gemen foarte fricos. Și era frică să citească. Eșurioară, crezi că e în regulă să citesc? Am auzit pe YouTube. Fițar telefonul tău. Nu mai te uita pe telefon. Dar am auzit pe telefon că cărțile pot să facă rău la copii. Dar nu mai auzit și asta. Da, de la YouTube. YouTube are numai prostii, dar unii au YouTube Kids și YouTube Kids nu are prostii sau nu știu ce. Kids înseamnă copii. Bine, citesc și eu o carte, uite asta. Sau de televizorul meu. Și te așa citești, eu mă duc să citesc. Ce? Mi-e frică! Uite-te și tu ce pe asta! Sunt fricoșătoare! Mă duc să-i fac bibliotecare! Doamna! Aveți niște stele pe mare în caietul ăla? Nu-ți fac griji, sunt doar coperte. Ce bine că eu tot n-am avut adevărat. Și ea și citește. Ce mai e? Uite, ea și dă cu mătura. E de fapt o periuță ruptă. Bine, eu nu vreau. Atunci faci ceva și îndrăznești să faci așa. Da, te-am dat. Vreau să citești, mi-e dorită. Citește despre droguri. Trei. Poneiul care îi plac foarte mult cărțile. Ce zi grea am avut să citesc tot cartea asta. Uite, am adus cartea. Și mai citesc și altele. Una despre bănăți, cum se numește bănății.
Am citit-o pe toată, acum trebuie să plec. Vreau să mai citesc una. Uite despre asta. Iar. Asta înseamnă că este pentru ziua îndrăgostiților. Am citit-o pe toată, acum trebuie să plec. Patru. Paneiul care este foarte fițos. Ce spune și mie în comentarii ce înseamnă fițos. Că e prima dată când folosesc cuvântul ăsta, nu l-am mai folosit niciodată. Suci un pic. Mami, ce înseamnă fițos? Cu fițe, cu figuri, cu... Adică așa nu-i place ceva? Da. Paneiul foarte fițos. Este pulgec. Cartea asta cu mere nu e bună de nimic. Nu te învață nimic bun. Cartele te învață orice bun. Și fă liniște. Nu e corect. Nu trebuie să pună aici 48 și 49. Nu e frumos. Trebuia pe altă pagină. Uite, ia și citește altă carte. Uite, mă ia guma asta și mănânc-o. De urâtă și e deja amestecată. Ba nu, eu n-am amestecat din nou. Uite, citește una despre scoici. Și fălești. Descocile sunt urâte. Doamnă. Da, ce este? Avem niște cărți plictisitoare. Eu mă torc acasă. Și nu. Și acesta a fost videoclipul nostru. Să-mi dați 100 de like-uri sau câte vreți voi.